Într-o lume în care femeile nu domnesc, iar regii cad mai repede decât se ridică, o tânără prințesă avea să sfideze toate legile puterii. Margareta, fiica ultimul rege a Danemarcei, Valdemar Atterdag, nu era decât o piesă pe tabla marilor alianțe. Dar când se căsătorește cu regele Norvegiei Haakon al VI-lea, începe tăcut, dar sigur să-și construiască propria dinastie. În 1370, într-un castel izolat, se naște singurul ei copil, Olaf. Margareta vede din el nu doar un fiu, ci viitorul unei lumi unite. În 1387, la doar 17 ani, Olaf moare subit, oficial de boală. Neoficial, curtea șoșotește unii spune că au fost otrăvit. Durerea o înfrânge, dar nu o distruge. Margareta nu cedează. Adoptă un nepot de soră pe tânărul Eric de Pomerania și îl pregătește să fie noul rege al Uniunii Scandinave. Un bărbat necunoscut apare din Danemarca pretinzând că este fiul pierdut al Margaretei, că moartea sa a fost un scenariu, că mama lui l-a trădat. El cere tronul și o parte din popor îl crede. Pentru o clipă, istoria pare că îl va lua razna. Margareta e pusă la zid ca mamă, ca regină, ca femeie într-o lume condusă de bărbați. Dar ea știe, tot ce a construit e în pericol. Iar acest pretendent nu e fiul ei, e o fantomă cu chip de trădător. Confruntarea inevitabilă. În cele de urmă, falsul Olaf e demascat, prins și executat, iar Margareta rămâne pe tron.